Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Magnetismul lui Halil Ibrahim constă într-o dualitate fascinantă. Cea a unui artist binecuvântat atât cu stăpânirea scenei dramatice, cât și cu un profund talent vocal. Încă de la primii pași în atenția publicului, Halil Ibrahim a navigat prin dificile răscruce dintre două discipline la fel de exigente și pasionate. Această bifurcație profesională nu este doar o alegere de carieră, ci o dezbatere existențială care i-a marcat traiectoria și i-a ținut pe fanii săi cu sufletul la gură. Întrebarea care a persistat mult timp în industrie a fost simplă, dar fundamentală. Va deveni actorul care cântă ocazional sau cântărețul care joacă ocazional? Această aparentă indecizie a fost, în realitate, o perioadă de gestație pentru o decizie care ar defini moștenirea artistică, demonstrând un respect profund pentru ambele muze creative. Actoria, cu cerințele sale emoționale și capacitatea de a transforma viața unui personaj, a fost prima sa dragoste, catapultându-l către o vedetă masivă și oferindu-i o platformă pentru popularitate instantanee. Prin actorie, Halil Ibrahim a reușit să canalizeze o intensitate și o profunzime care au rezonat profund cu publicul, consacrându-l ferm ca o figură de frunte în producțiile de televiziune. Acest succes rapid și răsunător, alimentat de acoperirea globală a serialelor turcești, l-ar fi putut tenta să abandoneze orice alte ambiții. Cu toate acestea, pentru un spirit artistic complex, actoria singură nu părea suficientă pentru a-i satisface nevoia de exprimare completă. Succesul său pe ecran era incontestabil, dar inima îi bătea în ritmul unei alte melodii, una care tângea să fie auzită. Alături de ascensiunea sa pe platourile de televiziune, muzica a rămas întotdeauna un curent subteran vital în exprimarea sa artistică, un refugiu mai intim și mai personal. Cântatul i-a oferit o modalitate de a comunica cu publicul fără mijlocirea unui scenariu sau a unui personaj, permițându-i să expună o latură mai vulnerabilă și mai autentică a sa. Incursiunile sale muzicale, deși poate mai puțin proeminente în presă decât rolurile sale de televiziune, au fost întotdeauna întâmpinate cu entuziasm, dezvăluind o măiestrie a melodiei și o sensibilitate lirică ce nu a lăsat pe nimeni indiferent. Muzica era evadarea și terapia ei, un spațiu în care putea prelua controlul total asupra mesajului său, fără limitările unui regizor sau ale unui proces de casting. Această disciplină i-a oferit o libertate pe care lumea restrictivă a actoriei i-o nega uneori. Presiunea industriei și așteptările fanilor au exacerbat, fără îndoială, această dilemă, forțându-l să cântărească avantajele comerciale ale fiecărei căi. Actoria i-a oferit stabilitate financiară și o faimă masivă, în timp ce cântatul i-a oferit satisfacție artistică și o conexiune mai pură cu arta. Se spune că managerii și consilierii l-au îndemnat să se concentreze pe o singură disciplină pentru a-și maximiza impactul, temându-se că împărțirea talentelor sale i-ar putea dilua brandul personal. Cu toate acestea, Halil Ibrahim a rezistat acestei categorizări simpliste, demonstrând că pentru unii artiști, exprimarea nu poate fi limitată la un singur general. Lupta sa a fost cea a unui om al renașterii moderne care a refuzat să fie etichetat de limitările comerciale ale secolului 21. În cele din urmă, după o perioadă de intense deliberări și după o analiză atentă a adevăratei sale vocații, Halil Ibrahim a luat o decizie surprinzătoare prin îndrăzneala și logica sa internă, a ales convergența, redefinind limitele carierei sale. Actorul a ales o cale care nu sacrifică interpretul pe altarul cântărețului și nici invers, ci mai degrabă îmbină ambele pasiuni într-o nouă identitate artistică. Alegerea sa se traduce într-o viziune holistică asupra artei sale, în care talentul vocal este integrat în proiectele sale actoricești și în care aparițiile sale muzicale au o notă incontestabilă de teatralitate.
A înțeles că valoarea sa constă tocmai în dualitatea care îl face unic și refuză să-și mutileze complet expresia. Această alegere de convergență îi permite să exploreze noi teritorii creative, deschizându-i ușa către roluri în musicaluri, seriale cu coloane sonore originale interpretate de el sau chiar crearea de concerte care sunt adevărate spectacole narrative. Actorul a găsit echilibrul perfect, folosind puterea faimei sale actoricești pentru a-și propulsa muzica și profunzimea emoțională a muzicii sale pentru a-și îmbogăți personajele. Nu va mai trebui să aleagă între o pasiune sau alta, ci le poate folosi ca instrumente complementare pentru a spune povești mai bogate și mai complexe. Această cale, deși mai provocatoare, promite să fie cea mai satisfăcătoare și durabilă pentru dezvoltarea sa personală. Reacția publicului la această decizie a fost una de imensă satisfacție, deoarece fanii lui Halil Ibrahim i-au apreciat întotdeauna talentul în ambele domenii, deplângând ideea de a fi nevoiți să renunțe la unul dintre ele. Aceștia i-au celebrat curajul în sfidarea normelor industriei, care adesea dictează că unul trebuie să fie una sau alta. Consolidarea brandului său ca artist cu multiple fațete îi conferă o rezonanță specială, permițând publicului său să crească pe două fronturi simultan. Următorii săi văd în această alegere confirmarea faptului că arta nu ar trebui să aibă limite și că autenticitatea prevalează întotdeauna asupra strategiilor de marketing. Această decizie are, de asemenea, implicații profunde pentru viitorul său creativ, sugerând o posibilă incursiune în producție sau regie, unde viziunea sa holistică asupra artei poate fi aplicată proiectelor de anvergură. Un artist care stăpânește atât prezența scenică, cât și sunetul are potențialul de a crea lucrări mult mai imersive și personale, controlând fiecare aspect al expresiei. Halil Ibrahim nu numai că a ales o cale, ci și-a proiectat propriul drum, construind o nișă unică în showbiz, unde numai el poate opera cu asemenea versatilitate. Destinul său nu a fost să fie actor sau cântăreț, era să fie un povestitor complet. Calea convergenței nu este lipsită de provocări, deoarece excelența în două domenii atât de solicitante necesită disciplină și angajament de neegalat. Va trebui să gestioneze programe care combină turnee de concerte cu zile de filmare, un act de jonglerie care îi va testa rezistența fizică și mentală. Totuși, tocmai în această dificultate rezidă frumusețea alegerii sale, deoarece demonstrează o dedicare profundă pasiunilor sale. Halil Ibrahim se pregătește să demonstreze că excelența nu este dușmanul versatilității și că o dublă viață artistică poate fi cheia unei cariere legendare. În final, povestea lui Halil Ibrahim devine o lecție inspiratoare despre importanța autenticității artistice. Decizia sa de a nu alege între actorie și cântat, ci de a le uni, este o amintire puternică a faptului că limitele sunt adesea autoimpuse și că adevăratul succes constă în onorarea tuturor fațetelor talentului nostru. Halil Ibrahim nu este nici actorul care cântă, nici cântărețul care joacă, este un artist în forma sa cea mai pură, folosind fiecare instrument de care dispune pentru a emoționa, a distra și a lăsa o amprentă de neșters în inimile publicului său. Pascali